apărătorule al nostru de necazuri, pentru lucrarea de multe și mari minuni, mulțumiri aducem ție noi fii tăi, și ca cel ce ești minunat și milostiv, izbăvește-ne din toate nevoile, ca să strigăm ție: bucură-te, făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Dimitrie. Îngerii cei din ceruri s-au mirat de tine, Părinte Dimitrie, îngerul cel pământesc, văzându-te cum, în trup fiind, ai biruit pe demonul cel fără de trup, și de minunile tale spăimântându-se, au stat cântându-ți unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce ești om ceresc, bucură-te, Cel ce ai fost înger pământesc, bucură-te că nu te-ai amăgit de lăcomia strămoșească, bucură-te că ai viețuit mai presus de firea omenească, bucură-te că prin smerenie cele înalte ai dobândit, bucură-te că pe vrășmaș lesne l-ai biruit, bucură-te că la fel cu Abel jertfe prin rugăciune ai înălțat, bucură-te, Cel ce trupul tău rob Duhului l-ai arătat, bucură-te, Cel ce te-ai făcut corabie duhovnicească, bucură-te, Cel ce te-ai suit la înălțimea cerească, bucură-te, săditorule al viei de taină în ogorul sufletesc, bucură-te că mijlocești iertare pentru cei ce se pocăiesc, bucură-te, făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Dimitrie. Fiind înălțat Sfântul Dimitrie în văzducurile cerești, privește către cei care se roagă lui și cu bunătate părintească dăruiește milostivă izbăvire tuturor celor ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând păgânii să o înțeleagă, nu se pot dumiri de cinstitele tale moaște, cum adică o materie nu se supune firii și trupul nu se dă putreziciunii, iar noi cu credință cântăm ție acestea. Bucură-te, vas de Duhul Sfânt primitor, bucură-te, locaș dumnezeiesc de minuni izvorător, bucură-te că la fel cu cei fără de trup ai viețuit, bucură-te că Duhul tău către cele cerești l-ai povățuit, bucură-te că întru tine stricăciunea ai făcut-o nestricăcioasă, bucură-te că întru tine moartea ai făcut-o neputincioasă, bucură-te că la fel cu Avram ți-ai lăsat patria și părinții, bucură-te că te-ai sălășluit în pământul făgăduinței, bucură-te, stejar cu umbră dumnezeiască, bucură-te că te-ai făcut tuturor masă duhovnicească, bucură-te că ți-ai jertfit voia ca un alt Isaac prin ascultare, bucură-te că ți-ai înălțat cugetul minții către bunătățile viitoare, bucură-te, făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Dimitrie.
putere cerească, umbrind cinstitele tale moaște, Părinte, ca dintr-un soare, răspândesc razele minunilor tuturor celor ce se ating de ele și pe toți de orice boală tămăduind, cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Având noi racla cinstitelor tale moaște, cuvioase Părinte, ca la un izvor de daruri toți cu credință alergăm, pentru care izbăvește-ne, Sfinte, de vrăjmașii mântuirii noastre, ca neîncetat să strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce te-ai arătat stăpânitor patimilor pierzătoare, bucură-te, Cel ce pe Domnul întunericului l-ai biruit prin răbdare, bucură-te că ne-ai izbăvit din robie, precum Avram pe Lot, bucură-te că pe fii Agarei ai izgonit de tot, bucură-te că neamul celor smeriți, ca pe alt Isaac îl faci moștenitor, bucură-te că pe Ismael cel trufaș l-ai alungat ca pe un împotrivitor, bucură-te că la fel ca Lot în munții faptelor bune te-ai suit, bucură-te că multora cetate de scăpare te-ai dovedit, bucură-te că nu te-ai lăsat prins în gomora patimilor, bucură-te că prin tine ne izbăvim de văpaia ispitelor, bucură-te că fără întoarcere ai lepădat cele de jos, bucură-te că prin bună veche ai slujit lui Hristos, bucură-te, Făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Dimitrie. Vifor de multe ispite și furtuni de multe nevoi, învăluindu-ne pe noi, Sfinte, cu credință alergăm la Tine, ca prin rugăciunile Tale cele bine primite să le preschim pe toate în bună liniște și astfel prin Tine să cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Auzit am, Sfinte Părinte, de viața Ta cea dumnezeiască, văzut am și minunile Tale și îndulcindu-ne de binefacerile pe care ni le arăți în toată vremea, credem îndrăznirii Tale către Dumnezeu, pentru care grăim Ție unele ca acestea. Bucură-te al bolnavilor doctori iscusit, bucură-te că pe cei îndrăciți ai izbăvit, bucură-te întărirea bătrânilor, bucură-te învățătorul tinerilor, bucură-te îmbrăcămintea celor goi, bucură-te mângâierea celor din nevoi, bucură-te grabnic ascultător al celor ce te cheamă, bucură-te izbăvitorul celor cuprinși de teamă, bucură-te temei întăritor al credinței noastre adevărate, bucură-te noule învățător al vieții celei curate, bucură-te că ai slujit lui Dumnezeu cu bunăvoire, bucură-te că te-ai asemănat lui prin îndumnezeire, bucură-te, Făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Dimitrie. Cale de Dumnezeu umblată, arătându-ne nouă cu ostenelile vieții Tale,
Sfinte, pe toți ne înveți ca, prin curăție și duhovnicească smerenie, slujind lui Dumnezeu, să cântăm lui, Aliluia. Văzând Sfinte Dimitrie, locuitorii Basarabovului, lumină în apa Lomului, au socotit că este o comoară, dar după ce au scos Sfintele tale moaște, văzând că reverși minuni și izvorăși tămăduiri tuturor, spăimântându-se de mirare, toți grăiau către tine unele ca acestea. Bucură-te, comoara Basarabovului, bucură-te, cel ce ai sfințit apa Lomului, bucură-te că jugul cel ușor al Domnului pe umeri l-ai luat, bucură-te că pe acesta ușor tuturor l-ai arătat, bucură-te, odraslă frumoasă a peșterii cele sfinte, bucură-te, îndrumător al celor cu bună minte, bucură-te că ai izbăvit pe Fecioara cea îndrăcită, bucură-te, veselia părinților ei cea nepovestită, bucură-te, întărirea surorilor celor cu credință fierbinte, bucură-te că prin tine s-au învățat a cinsti cele sfinte, bucură-te, îndreptătorului Lavrentie cel fără socoteală, bucură-te că pe toți îi înveți să vină la tine cu multă sfială, bucură-te, făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Dimitrie.